Hei, bună tuturor! Bine v-am găsit, bine v-am regăsit. Țin să vă urez o lună cât mai frumoasă și un Paște fericit tuturor. Am revenit cu filmarea mea despre produse terminate. Produsele terminate în ultimele 2 luni. Știu că luna aceasta încă nu s-a terminat, dar sunt destul de multe produse și sinceră să fiu, aș vrea să le arunc să scap de ele. Practic uitați aici, data mai cutia. O să încerc să trec ușor printre toate produsele pe care le-am folosit, să vă explic despre fiecare parte câte ceva. Bun, hai să încep cu nu știu, aici am niște șervețele umede, acestea sunt de la Lidl, acestea sunt de la Mega. Șervețelele umede la mine sunt sfinte, efectiv am în toată casa, atât în baie cât și în camere, sufragerie, mașină și etc. Aici am mai terminat și șervețele din acestea uscate. Tot la fel și acestea sunt destul de sfinte pentru mine, pentru că am și în casă, la fel și baie, bucătărie, mașină, da, pe unde nu am. Mi se pare că o parte din cutii le-am și aruncat, cred că și la șervețelele umede la fel. Nu cred că le-am strâns chiar pe toate, m-am lucrat, sigur am aruncat și din ele. Bun, aici am mai terminat niște absorbante de la Siempre. Acestea sunt luate de la Lidl. Eu mă înțeleg destul de bine cu aceste absorbante, pentru că am câteodată anumite luni în care am o sângerare mai abundentă și atunci, sincer să fiu, acestea își fac treaba și fac față. Bun, am mai terminat niște absorbante de la Bella, absorbante zilnice. Sunt super ok, sinceră să fiu, pe acestea le-am primit cadou de la farmacie când am cumpărat, nu mai știu ce pastile am cumpărat din farmacie și mi-a dat această cutie de absorbante cadou. Dar le-am folosit, mi se par super ok, deci își merită banii. Bun, am mai folosit și o vopsea din acesta henna, de fapt este doar henna, practic înăuntrul cutiei se găsește doar un plic în care conține pudra respectivă de henna. Se prepară cu apă fierbinte, se lasă să se răcească, practic se transformă oarecum într-o cremă. Ca și pigmentare și așa, nu este ca o vopsea, adică nu are nicio legătură, dar pentru menținerea cât de cât a culorii își face treaba. Eu practic am luat-o pentru a o folosi câteva luni, adică gen mi-am luat mai multe cutii și am zis că vreo 2-3 luni să folosesc această henna, după care la câteva luni să folosesc vopseaua cu care eu mă vopsesc pentru a-mi reîmprospăta cumva culoarea. Bun, cu ce să mai încep eu aici? Bun, hai să încep cu... nu, o să iau asta. Am terminat și niște șosete exfoliante pentru picioare de la Footworks, de la Avon. Sinceră să fiu, mă așteptam să facă ceva mult mai ok, dar din păcate chiar nu a făcut nimic. Am mai încercat genul acesta de șosete exfoliante, dar nu de la Avon, ci de la Ladies. Și sinceră să fiu, deși alea sunt mai scumpe pentru că sunt undeva la 35 de lei, dar alea în maxim 5-6 zile, cam așa, își fac foarte bine treaba și curăță piciorul super ok, efectiv se curăță așa, fâșii de pielicică, deci alea sunt super ok și le recomand. Bun, aici am terminat un set cu argan și trandafiri. Setul acesta l-am primit cadou. Mi-a plăcut super mult și cum miroase și chiar și mi-a plăcut și șamponul și gelul de duș, cât și cremița de mâini. Au mirosit super ok. Le-am primit cadou de la cineva din familie care au fost plecați în Bulgaria și mi-a adus acest set.
Sinceră să fiu, dacă aș avea de unde să le recumpăr de aici, de la noi, le-aș recumpăra, dar nu. Wow. Bun. Ce am mai terminat? Am terminat și un peeling pentru duș, deci un peeling de corp de la Balea. Este din calendarul Advent. Super ok, dar na, micuț așa, îl folosești practic de 2 ori și gata. Așa, bun. Am terminat și un tratament din acesta de la Oriflame. Mi-a plăcut destul de mult. E chiar super ok. Nu știu ce să vă zic mai multe. Îmi protejează cât de cât părul, îl face cât de cât finuț așa, cam atâta. Nu știu, oricum eu folosesc și uleiul de păr, deci cumva practic le combin și împreună își fac treaba foarte bine, ca să spun așa. Bun. Tatăl meu a terminat și 2 deodorante de la Sien. Lui îi plac foarte mult genul acesta de deodorante și acum în momentul de față folosește. Sinceră să fiu, sunt destul de bune, chiar dacă sunt de la Sien, chiar dacă sunt de la un preț destul de micuț. Sinceră să fiu, chiar își fac treaba. Pentru cine doriți să încercați să luați iubiților, soților și așa mai departe, vă recomand să încercați măcar de curiozitate să luați unul să vedeți cum e. Și dacă o să le placă sau astea. Bun. Am terminat și o mega acetonă pe care am luat-o din Jumbo. O acetonă super bună, sinceră să fiu, precat că este o cantitate destul de mică, sinceră să fiu, pentru mine este la 500 de ml. În trecut această acetonă se găsea și la varianta de 1000 de ml, doar că în Jumbo de data asta n-am găsit și am găsit doar așa. Și am luat-o, efectiv atunci am luat-o de probă. Sincer să fiu, este foarte bună, iar când o să mai aterizez prin Jumbo, sigur o să mai iau. Probabil că dacă voi găsi varianta asta o să-mi cumpăr 2 sau dacă voi găsi varianta mai mare o să iau atunci doar una. Da, depinde ce voi găsi. Am terminat și un spirit de la Mona, vechea Mona. Poate voi era dor de ea. Da, spirit. Nu, ce să spun mai mult despre spirit. Tot tatăl meu a terminat și o spumă de ras de la Sien. Lui îi plac destul de mult produsele de la Sien, sincer să fiu, am observat, pentru că această spumă i-a plăcut super mult. Și ca drept dovadă mi se pare că și-a recumpărat-o. Așa, bun. Eu am terminat un spray, un șampon uscat spray, doamne, șampon uscat. După când vedeți, am încercat și eu de la Sien. Deci, da. Și chiar a fost foarte bun. Sincer să fiu, ultima dată când am încercat genul ăsta de gamă, adică gen de șampon uscat, varianta color, cum ar veni, am avut probleme cu popița. Gen, la un moment dat, pulverizatorul ăsta nu a mai funcționat, efectiv. Deci nu și-a mai făcut treaba, a rămas blocat. Și produsul, evident, înăuntru. Bun. Un alt șampon uscat pe care l-a folosit mama mea, nu l-am folosit eu. I-a plăcut destul de mult. Sincer să fiu, mirosea super ok. A spus că nu îi lasă peliculă foarte albă pe păr. Ea fiind blondă, oricum pelicula cea albă chiar nu s-ar vedea. La mine s-ar mai vedea pentru că na, eu sunt roșcată și e altă treabă. Așa. Bun. Am mai terminat și 2 cum îi spune, spray-uri de cameră pe care, sincer să fiu, le-am luat dintr-un China Shop. Deci nu vă gândiți că am dat foarte mult pe ele, am dat undeva la vreo 5 lei. Nu știu dacă mai are vreuna preț după ea, nu, se pare că nu. 5 lei sau 6 lei, ceva de genul bucata. Mie îmi plac foarte mult spray-urile de cameră de acolo. Mi se par destul de persistente, cum îi spune, miros frumos, își fac treaba, adică nu văd de ce aș da 30-40 de lei pe, dau un exemplu, pe un spray de cameră de la Airwick care practic face același lucru. Da, mă rog, fiecare cu preferințele tale.
Așa, bun. Am terminat împreună cu mama mea această mască de păr pe care am luat-o din Jumbo. Mi-a plăcut super mult, nu mă așteptam să fie atât de calitativă și să fie atât de ok. Ținând cont că pe dita mai borcanul de 1000 de mililitri am dat 10 lei. Și sincer să fiu, am luat-o atunci din curiozitate să văd cum este. Și chiar da, își merită toți banii. Bun. Ce mai avem pe aici? Pe ce să mai încep? Da. Am folosit de la Gerovital. Am zis să încerc pentru că în ultima perioadă, din cauza stresului sau, nu știu, solicitării ceva, a început să-mi cadă părul foarte, foarte tare și am zis că hai să folosesc un tratament. Și am folosit acest șampon plus tratamentul acesta cu ulei de ricin, vitamina A și vitamina E. Sinceră să fiu, în combinație sunt extrem de bune. Uleiul ăsta face efectiv minuni. Eu le-am folosit în felul următor. Îmi dădeam cu uleiul acesta gen de dimineață și stăteam efectiv toată ziua. El aici pe instrucțiuni scrie că să stai undeva la 2 ore. Dar eu am preferat să stau efectiv o zi întreagă. Iar seara mă duceam frumos, mă spălam și mă spălam cu acesta. Gen pe păr și astea. Și văd că făcând treaba asta cam o lună de zile, chiar a avut un efect super ok. Deci chiar super ok, nu mă așteptam. Și am zis că atunci când va mai fi nevoie și voi mai vedea eu că îmi cade părul foarte tare, chiar o să revin din nou la această combinație. Eu, nu știu, pentru mine a avut efect. Pentru cele care vreți să încercați, eu vă recomand asta. Nu sunt nici foarte scumpe. Le găsiți, cum îi spune, le găsiți în DM, le găsiți în Auchan, le găsiți în mai multe locuri. Așa, bun. Am terminat și multivitamine, tablete efervescente, sunt luate de la Lidl. Eu mai beau de astea din când în când, așa, când mă mai simt eu mai obosită sau să previn așa o răceală. Am terminat și un ulei de bebe de la Lupilu. Este tot din Lidl, deci tot în Lidl se găsește. Eu folosesc în general uleiuri de corp pentru că am probleme cu pielea mea se usucă foarte tare și atunci pentru mine aceste uleiuri de corp sunt raze de soare. Deci sunt raze de soare efectiv. Sunt foarte folositoare. Bun. Am terminat și un deodorant de la Sien, Invisible, super bun, super ok. O să le mai vedeți la mine în mai multe game, în mai multe variante. De obicei iau ce găsesc, ce nimeresc. Nu am o problemă foarte mare cu deodorantele, pot să folosesc practic orice. Am terminat tot eu, deși este de bărbați, dar l-am terminat eu pentru că mi-a plăcut foarte mult cum mirosea. Un deodorant de la Individual Blue Sunset, varianta aceea de vară. Super ok. Așa. Tatăl meu a terminat și un Individual Blue, un gel de duș. I-a plăcut destul de mult. Nu e el foarte pretențios la geluri de duș, deci nu are treabă. Deci practic ce dau eu de la Avon sau Oriflame sau Lady sau alea, el nu comentează sau nu știu cum să zic. Nu-i pretențios. Bun, am terminat încă un, cum îi spune, balsam de păr. De data aceasta asta este de la Isana. Se găsește în magazinele Chilipir, dacă ați auzit. Mi-a plăcut super mult, îmi pare rău că nu am luat mai multe. Sinceră să fiu, chiar regret că nu am luat mai multe. A fost foarte bun, plus că aici scrie mix pastel, vă spun imediat și pentru ce este. Se poate folosi ca balsam de păr normal, dar se poate amesteca și cu nuanțatoare de păr. Și atunci poți să-ți faci diverse șuvițe să nu fie atât de proeminente. Practic ajută părul să nu îl strice cumva, dar să și hidrateze în același timp
în care îl vopsiți. Bun. Am terminat un gel de duș, eu l-am terminat, de copii. L-aveam pe acolo prin rafturi și am zis că ok, e rândul lui, hai gata, să-l folosim să scăpăm de el. Mi-a plăcut super mult. Mirosea, nu știu, așa drăguț fructat. Practic îți venea așa, știi, să-l cam mănânci. Super ok. Tot noi la baie, eu, nu știu, în general eu gelurile de duș le pun la baie, deci practic le folosesc și eu cât și ei mei, deci da. Am terminat și acest gel de duș de la Avon Senses Fresh Collection. Este în varianta aceea mai veche, pentru că uitați după cum arată ambalajul. O să mai vedeți la mine genul ăsta de ambalaj, pentru că mai am geluri de duș în ambalajul vechi. Mi-a plăcut destul de mult, mirosea super fresh. Practic când îl miroseai sticla avea impresia că miroase mult prea fresh, dar în momentul în care lua contact cu pielea mirosea mult mai dulceag, cel puțin pentru mine așa mirosea sau așa avea efectul pe pielea mea. Bun. Am terminat unde ești tu? Așa. Am terminat un set de parfum, deodorant și gel de duș de la Festa di Vita. Acestea sunt de la Faberlic. Sinceră să fiu, setul acesta mi-a plăcut extrem de mult, atât deodorantul cât și gelul de duș, cât și parfumul, super persistente și au făcut super bine treaba. Doar că îmi pare foarte rău că nu mai am cum să le mai recumpăr, le-aș recumpăra cu mare drag, dar din păcate cei de la Faberlic nu mai distribuie produse către România. Și atunci, din păcate, nu prea mai ai cum să mai comanzi. Asta e partea cea mai nasoală, dar le-aș recomanda cu cel mai mare drag, sunt absolut divine și au mirosit extrem de superb. O să mai vedeți cu timpul la mine produse de genul, pentru că mai am foarte multe produse de la Faberlic și o să vedeți. Bun. Ce să mai am? Am terminat și un parfum de la Pur Blanca, varianta clasică Pur Blanca. Din păcate, mirosul practic este același miros, doar că persistența sa nu mai este cum era în anii trecuți. Bun, am terminat și niște pastile de la Wellness cu omega 3. Recunosc că nu le-am luat practic zilnic, cum se spune că trebuie să iei 2 tablete pe zi. Eu am luat doar o singură tabletă, dar nu pe zi, ci doar atunci când mă simțeam un pic prea obosită sau îmi simțeam eu așa cumva inima prea obosită. Sinceră să fiu, acestea îmi dădea așa un refresh. Ok. Bun. Am mai folosit și aceste pliculețe de la Liv, Collagen Plus, încă le folosesc, îmi plac foarte mult pentru că, sinceră să fiu, pe mine una, recunosc, mă ajută împotriva căderii părului, iar atunci când am avut problemă cu căderea părului, am folosit și acestea plus setul pe care vi l-am arătat înainte. Și și-au făcut foarte bine treaba. Nu știu cât o să se mai găsească acele produse de la Liv, pentru că am văzut că au început să apară în broșura de la Avon, acea broșură de la Avon My Magazine. Bun, am terminat și o apă de trandafiri de la Avon Care. Mi-a plăcut extrem de mult, super bună. Din păcate, nici aceasta nu se mai găsește. La mine a fost efectiv ultima pe care am avut-o pe stoc. Sper să apară ceva asemănător. Dacă nu, asta este. O să încercăm să ne reprofilăm către altceva. Bun. Am terminat și un Eco Fruit, sau nu știu cum se pronunță. Este tot luat din Kilipir, doar că acesta este un fel de dezinfectant destul de puternic care se amestecă, după cum vedeți, cu 750 de ml de apă. Eu acesta îl folosesc pentru a dezinfecta suprafețele din salon, de pe masă, de pe masa de epilat și așa mai departe.
Din păcate, îmi pare rău că nici acesta nu am luat mai multe. Asta i-am luat de curiozitate să văd cum își face treaba și... Na, știi cum e, ți de curiozitate, dar nu știi sigur dacă e bun sau nu. Și decât să iei mai multe, parcă nu prea-ți vine. Am terminat și un spray de corp, dar este un spray de corp, de fapt nu e o apă de corp cu trandafir, da, apă de trandafir. Este în acest recipient, pentru că acest recipient mi-a rămas și l-am păstrat. Practic, această apă de trandafir a fost într-o sticlă de sticlă, dar din păcate am reușit să o scap pe jos și să o sparg, iar ce a mai rămas în recipient l-am vărsat aici. Mi-a plăcut foarte mult apa de trandafir, pe care am vărsat mai mult din ea. Da, asta e. Bun. Am mai terminat și o cremă de corp de la aceeași gamă ca și apa de trandafir precedentă. Mi-a plăcut super mult cum a mirosit. Mi se pare că acesta, cât și apa de trandafir, le-am primit cadou, fiindcă nu știu de unde le-aș fi cumpărat eu, pentru că dacă aș ști, le-aș mai recumpăra, sunt extrem de bune. Am mai terminat și o cremă de mânuțe, tot cu trandafir, voiam să spun. Nu știu ce cu mine, de mă cam bălbâi. Mi-a plăcut foarte mult, îmi place că e micuț așa și că nu ocupă foarte mult spațiu în geantă, deci o pot scăra oriunde. Bun, am terminat și o mască de față de la Avon Care, care la fel nu se mai găsește. Super ok. Din păcate, având în vedere că nu se mai găsește, asta e, nu mai se poate recumpăra. Dar mie mi-a plăcut foarte mult pentru că îmi lăsa tenul foarte, foarte curat după ce o foloseam. Bun. Am terminat și un sclipici de corp. Practic a fost un glitter pentru make-up, dar din păcate pentru make-up nu se putea folosi pentru că era mult prea lichid și nu prea aveai cum să-l aplici, nu știu, pe față sau pe ochi sau ceva. Și atunci l-am folosit efectiv pe corp, în zona mâinilor și a decolteului, se vedea genial. Am terminat și o cremă de ochi de la Love Naturals, de la Oriflame. Mi-a plăcut destul de mult, nici aceasta din păcate nu cred că se mai găsește, sincer să fiu, nu am mai văzut-o sau poate este în alt ambalaj. Da, nu știu. Da, a fost destul de ok. Doamne, nu știu ce cu mine cu bâlbele astea, vă supărați pe mine, îmi pare foarte rău. Am mai terminat și un scrub de față de la Ladies, este acesta. Mi-a plăcut super mult, în primul și în primul rând că este ca o cremă și scrubul nu este nici foarte abraziv, dar nici foarte fin. În schimb îți lasă tenul foarte, foarte, foarte curat, dar și hidratat în același timp. Este super ok. Am mai văzut că mai au câteva game asemănătoare și am zis că vreau să le mai încerc. Să le încerc și pe acelea să văd dacă sunt cam la fel. Bun. Am terminat și câteva parfumele. Am terminat un parfum de la Oriflame. Este mai mult un spray de corp, practic. El miroase foarte drăguț, dar nu este la fel de persistent ca un parfum. Am terminat și un parfum de la Faberlic. Mi-a plăcut destul de mult, sincer, din gama aceasta am avut efectiv toată gama lor, unde au fost, mi se pare, dacă nu mă înșel, cred că vreo 10 parfumuri în această variantă, doar că pe fiecare scria divers ce conținea, nu știu, că era vanilie, mere, etc. Mi-au plăcut foarte mult, o să le vedeți și pe restul, fiindcă mai am vreo câteva, nu știu, vreo 2 sau 3 mai am varianta aceasta și intenționez să le termin și pe acelea. Am terminat și un mini parfumel
de la Premier Lux, varianta de 30 de ml. Acesta îl găsiți la Avon. Nu știu dacă se mai găsește varianta aceasta micuță, dar se găsește varianta full size, care efectiv miroase divin. Bun. Tatăl meu a terminat și un parfum de la Avon Pure, varianta aceasta masculină, de 75 de ml, dacă nu mă înșel, da? Da, 75. I-a plăcut extrem de mult, chiar i-a plăcut mult, a zis că atunci când mai apare să îl mai comand și probabil că asta am să și fac. Am mai terminat și o doză din acesta de pus în aparatul de la baie. Este luat-o din China Shop. Am terminat un ruj de la Revlon, nuanța 700, cred. Da, 700. Mi-a plăcut super mult, a fost un nude foarte, foarte drăguț și rujul super hidratant. Am terminat și un, de fapt mai are un pic în el, dar sincer să fiu nu o să-l mai folosesc, un calcium gel. Nu pot să zic că am văzut ceva minunat la el, dar asta nici nu prea vreau să-l mai folosesc, fiindcă, sincer să fiu, pentru mine a fost inutil. Așa, bun, și aici am o groază de hârțogării, ca să spunem așa. Nici nu știu cum să le iau. Am terminat un set de la Novage Time Restore. Este acel set unde se găsesc monstrele, unde conține gel de curățare a feței, cremă pentru ochi, ser de față, cremă de zi și cremă de noapte. Pentru cele care vreți să încercați produsele, vă recomand să vă luați un plic din acesta cu de toate. Este cea mai ok din punctul meu de vedere pentru a vedea cum sunt produsele și cum vă priesc. Bun, am mai terminat și o mască din aceasta tip șervețel de la Avon. O mască super ok și super hidratantă. Am terminat și monstre, destul de multe, de la Avon Platinum. Am terminat 1, 2, 3, 4, 5, da, 5 de la Avon Platinum, una de la Avon Revitalist, una de la Ultimate Firming Cream, tot de la Anew, și două de la Avon True Nutra Effects. Le-am primit prin comenzi și am zis că să le încerc și eu să văd ce e de capul lor. Am terminat și niște patch-uri din acestea pentru ochi de la Balea. Acestea sunt tot din calendarul Advent de anul trecut. Mi-a plăcut destul de mult, mai ales faptul că erau așa în formă de steluță și erau așa sclipicioși și drăguți. Am terminat și două măști Peel Off de la Victoria Beauty de la Ladies. Mi-au plăcut super mult pentru o curăță fața foarte bine. Am mai terminat tot de la Ladies, doar că pe varianta aceasta Gold. Tot mască de față, tot Peel Off. Mi-a plăcut super mult și aceasta. Tot de la Ladies am terminat o mască de față de la Polka. Aceasta nu era Peel Off, dar la fel mi-a plăcut super mult și aceasta din păcate nu se mai găsește. Am terminat și un plasture pentru nas, pentru scoaterea punctelor negre tot de la Victoria Beauty, tot de la Ladies. Am terminat și câteva, cum îi spune, patch-uri pentru față cu kiwi de la Love Natural, de la Oriflame, super bune. Așa.
Am terminat încă o mască de la Victoria Beauty de la Ladies, o mască care, sinceră să fiu, mie îmi curăța foarte bine tenul și musca și coșurile. Încă o mască doar că pe varianta neagră, altă mască pe varianta verde. Am terminat foarte multe. Am terminat și o sare de baie cu liliac. Aceasta a fost luată din Chilipir. După că vedeți, este prețul aici. Mi-a plăcut foarte mult, chiar a mirosit super ok. Am mai terminat încă o mască din Peel Off, tot din Chilipir este și aceasta. Doar că era destul de amuzantă pentru că era roz și era un roz cu sclipici și lumina efectiv. Și cam asta a fost tot. Cam astea au fost toate produsele pe care eu le-am terminat. Destul de multe, sper că nu v-am plictisit până la final. Și v-am pupat!